Duhul Său cel Sfânt peste noi în seara aceasta și să ne umplem de bucurie și Domnul să fie lăudat. Amin. Doamne, mai vreau Rusalii cu limbi de foc să le împărști pe fiecare, să ne atingi cu Duhul Tău. Doamne, vreau o trezire și într-un foc și o simțire, să fim cu toții și să cântăm în limbi de 1000. Tu fă cerul să coboare, naști în inimă izvoare. O Duh prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Duh prea sfânt. Tu fă cerul să coboare, naști în inimă izvoare. O Duh prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Duh prea sfânt. Doamne, dă-mi bucurie, hai să mănânci, strâns în iubire. Doamne, eu vreau tot mai mult din Duhul Tău. Doamne, eu vreau sfințire și un foc adânc să ardă în mine pe veșnicii, să fie al Tău în nemurire. Tu faci cerul să coboare, naști în inimă izvoare. O Duh prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Duh prea sfânt. Tu faci cerul să coboare, naști în inimă izvoare. O Duh prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Duh prea sfânt. Slăvit să fie Domnul! Amin. Toată recunoștința, toată lauda îi se cuvine în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Amin. Amin. Ne bucurăm pentru harul minunat pe care Dumnezeu ni l-a dat în după amiaza aceasta și această sărbătoare binecuvântată rânduită în Biserica Deloc. Ne bucurăm împreună la oaltă și lăudăm pe Domnul. Amin. Dar mai întâi de toate prin fratele Adi, din Biserica din Bruj, vom înălța o rugăciune și vom cere binecuvântarea peste slujba care ne stă înainte și Domnul să asculte. Amin. Amin. Măritule Împărat și Dumnezeu Atotputernic, venim înaintea Ta și vrem să Te lăudăm, o Doamne. Venim înaintea Ta, o Doamne, cu recunoștință în inimile noastre, mulțumindu-ți Ție, Doamne, că Tu, Cel care ești veșnic, ai rânduit ziua de astăzi, Doamne. Îți mulțumim, o Dumnezeule, pentru ceea ce se va întâmpla în locul acesta, Doamne. Îți mulțumim, o Dumnezeule Sfânt, pentru faptul că Tu astăzi îți arunci privirea, Dumnezeule, și pui în lucrare doi slujitori, măriți să-ți fie numele, Doamne. Venim înaintea Ta, lăudatule Părinte, și îți mulțumim Ție că Tu vei fi în mijlocul lucrării, Doamne. Îți mulțumim că Tu vei pune duh de rugăciune, Doamne. Îți mulțumim, o Dumnezeule Sfânt, că mai mult decât ceea ce vor face oamenii, Tu îi vei investi în lucrarea de astăzi, Doamne. Venim înaintea Ta și Te rugăm, o Doamne, fă ca toate lucrurile să fie după voia Ta. Iar noi, o Doamne, să ne supunem în umilință și în respect față de Tine. Amin. Amin. Așa cum stăm, hai să deschidem Sfintele Scripturi la 1 Corinteni, capitolul 15, pagina în Biblie 1127, la versetul 57 și 58. Deci 1 Corinteni, capitolul 15, versetele 57-58, pagina în Biblie 1127. Aceste două versete vor sluji la prima parte de slujire din după amiaza aceasta. Amin. Și cuvântul Domnului spune așa:
Dar, mulțumit fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea, preiubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. Amin. Haideți să luați loc. Mai întâi de toate vreau să mulțumesc lui Dumnezeu și apoi mulțumesc tuturor fraților care în după amiaza aceasta ne găsim în casa Domnului și vreau să mulțumesc și să le spun un bun venit fraților musafiri, slujitori care sunt în mijlocul nostru și aș vrea ca pe rând să-i prezint în fața bisericii, ca biserica să-i cunoască, pentru că ei vor fi frații care vor sluji în continuare la slujba de ordinare. Primul frate care vizitează biserica din locul acesta este fratele Costică Macoviciuc, frate păstor din biserica din Filadelfia, dacă nu greșesc, Suceava. Al doilea frate este fratele Nelu Miron din biserica din Bosanci, Betel, frate păstor care slujește în biserica aceasta. Domnul să-l binecuvinteze. Amin. A treilea frate este fratele Filon la biserica din Burdușeni, nu știu numele. Emanuel, Domnul să-l binecuvinteze. Amin. Și apoi aș vrea să mai prezint și pe fratele Nicu Miron, care tot din biserica din Bosanci, biserica Betel, vizitează și el, frate prezbiter, Domnul să-l binecuvinteze. Amin. Rog și pe el să se ridice în picioare, ca biserica să-l cunoască. Și apoi Domnul să dea însoțire, să dea călăuzire acestor frați care vizitează biserica aceasta. Bineînțeles și fratele Mică de la biserica din Bruxelles, vizitează și el biserica aceasta și împreună cu noi de la biserica din Forest, care ne cunoașteți deja. Domnul să dea însoțire fiecare dintre noi în slujire. Amin, amin. De aceea n-aș vrea să întârzi prea mult, pentru că timpul este foarte încărcat și având în vedere și slujba care este rânduită în biserica aceasta și cerem ca Domnul să dea ungere și călăuzire și credem aceasta, de aceea vom trece să ne rugăm Domnului. Dar mai întâi de aceasta, invit frații din Londra să se pregătească să slăvească pe Dumnezeu cu o cântare, iar apoi corul bărbătesc se va pregăti și ei după acești frați să laude pe Domnul cu o cântare și aș invita în continuare doi frați care, unul după altul, vor motiva, după care vom face o rugăciune. Primul frate va fi fratele Nică Bolohan, va trece primul, apoi a doilea frate va fi fratele Ali Franciuc, a doilea, și apoi după acești doi frați care ne vor aduce câte un îndemn, ne vom ruga potrivit cu îndemnurile care le vor da. Amin, amin. Amin, amin. Fraților. Nu-ți cer nimic în a mea rugă, când vin înaintea ta, Iisus, ci doar ca o umilă slugă, mă plec adânc smerit supus. Nu-ți cer averi, nici bogăție, nici faimă și nici altceva. Vreau doar cerească împărăție și harul tău de-a pururea. Nu-ți cer nimic, nimic, Iisus, ci doar să merg, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să-mplinesc voia ta. Nu-ți cer nimic, Iisus, ci doar să merg, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să-mplinesc doar voia ta. Nu-ți cer nimic în astă lume, decât alături să te am
Și când mă plec în rugăciune, să simt al cerului valsat. Nu-ți cer nimic ce omenirea adună astăzi pe pământ, ci vreau, o Doamne, mântuirea și bucuria Duhului Sfânt. Nu-ți cer nimic, nimic, Iisus, ci doar să mergi, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să împlinesc, să împlinesc doar voia ta. Nu-ți cer nimic, nimic, Iisus, ci doar să mergi, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să împlinesc, să împlinesc doar voia ta. Nimic, nimic nu vreau din toate ce mă izbesc azi în priviri. Doresc doar veșnica cetate și a slavei tale străluciri. Să simt cum tu mă ții de mână și grija mea o porți mereu, și în dureri cum mă alină iubirea ta de Dumnezeu. Nu-ți cer nimic, nimic, Iisus, ci doar să merg, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să împlinesc, să împlinesc doar voia ta. Nu-ți cer nimic, nimic, Iisus, ci doar să merg, precum ai spus. Ajută-mă, te rog, aș vrea, ca în toate să împlinesc, să împlinesc doar voia ta. Domnul să vă binecuvânteze.
căci în această după-amiază suntem în jurul Evangheliei, în casa de rugăciune și pentru aceasta zic din toată inima, slăvit să fie Domnul. Amin. Frați și surori, chiar dacă locuim tot aici în Belgia, ca și frații care vin din țară, tot pentru prima dată suntem. Și frații poate cunosc mai puțin, dar și eu puțin îi cunosc. Însă, cel mai important lucru este să fim cu inima curată și cel care ne cunoaște pe toți ne unește. Slăvit să fie El. Doar scurt așa câteva gânduri și apoi voi lăsa locul și fratelui Adi. Să citea aici: de aceea, prea iubiții mei frați, fiindcă sunteți tari. Doar un gând legat de gândul acesta: de aceea, prea iubiții mei frați, fiindcă sunteți tari. Când ne gândim la gândul acesta de a fi tare, știu eu, ne ducem cu mintea la Samson sau la unii frați care, știu eu, are vreo 100 și vreo 20 de kilograme și în stare, nu știu ce, să ia amvonul acesta să-l mute tot. Acela e tare. Ori Biblia vorbește unei categorii de oameni tari și mă rog ca aici în adunare și frații și surorile toți să fie tari în Domnul. Mai întâi zice Biblia așa despre Domnul: ce-i tare? Totuși temelia tare a lui Dumnezeu stă nezguduită. Având pe chestia aceasta, Domnul cunoaște pe cei ce sunt a Lui și oricine rostește numele Domnului, ce să facă? Să se depărteze de fără de legea. Frați și surori, numărul 1, cei ce vor să fie tari în Domnul nu se poate lăuda pe puterea Lui decât numai în Domnul. Și temelia tare a lui Dumnezeu ea e neclintită și toți aceia care vor să rămână tari să se depărteze de fără de lege. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Un alt lucru zice: celui cu inima tare, Domnul știți ce-i dă? Pacea. Îi dă Domnul pacea. Cel care are inima tare, Domnul îi dă pacea. Și zice Biblia că pacea lui Dumnezeu care întrece orice pricepere va păzi inimile noastre. Frați și surori, trăim o perioadă de timp când parcă pace nu mai este. Și cel care are inima tare, în primul rând, el are pace. O să dea Domnul fiecare familie, în fiecare inimă, să însoțească pacea aceasta. Să-l vezi pe om, chiar dacă e tulburare, el să aibă pace. Înseamnă că e tare. Orice stare ar fi, el pe el să-l caracterizează pacea. Asta înseamnă că e un om tare. Și Domnul să ajute să fie cât mai mulți în adunare. Un alt lucru, zice Biblia în Romani, asta e o caracteristică foarte importantă pe cei tari. Noi care suntem tari, suntem datori ce să facem? Să răbdăm slăbiciunile celor slabi. Frați și surori, nu cel care îl lovește în altul îi tare. Sau că unul știe să zică și i-am zis-o. Nu cel care dă îi tare. Știți cine-i tare? Care raptă. Cel care
suportă, cel care duce. Nu fariseii, nu preoții. Erau tari că au reușit să-L pună pe Iisus pe cruce. Ci tare a fost Iisus că a tăcut și a ispășit lumea întreagă, slăvit să fie Domnul, să facă Domnul în orice familie și biserică, să dea Domnul inimi tari, să rabde, să sufere și în felul acesta ne vom întâlni cu El. Amin. Lăudat să fie Domnul. Amin. Pentru mine e o zi de bucurie și cred că și pentru voi. Mai ales știind că în locul acesta este prezent Dumnezeu. Mărire Lui. M-am întâlnit cu voi în această după-amiază cu frați pe care îi cunosc, dar și cu frați pe care nu i-am văzut niciodată. Dar știu un lucru, căci cu toții suntem mădulari în trupul Domnului Iisus Hristos. Căci cu toții am fost răscumpărați de același Domn și Mântuitor, Iisus Hristos. Și de aceea împreună să-i aducem și să-i dăm slava și cinstea cuvenită acestui Dumnezeu al nostru. Amin. Amin. Fratele Ionică vorbea despre tărie. Eu aș vrea să vă dau câteva sfaturi și câteva îndemnuri pe lângă această tărie, să fim și să rămânem neclintiți până la capăt. Amin. În învățătura pe care am primit-o, în Cuvântul lui Dumnezeu, să fim înrădăcinați puternic și să fim aceia care să ascultăm de Cuvântul Domnului până la capăt, până la sfârșitul zilelor noastre. Și știți de ce, frați și surori? Pentru că Cuvântul Domnului spune să știți că în zilele de în urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, ulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească și enumeră, neduplicați și mai multe lucruri acolo. Și sunt oameni dintre aceștia, e tragic, dar să recunoaștem că și mai sunt dintre aceștia poate care vor veni și poate vor încerca să ne schimbe direcția cu fel și fel de învățături, cu fel și fel de lucruri. Frați și surori, îndemn atât pe slujitorii din biserica aceasta, cât și pe voi, frate, soră, rămâneți tari și neclintiți în Domnul. Rămâneți tari și neclintiți în Cuvântul lui Dumnezeu, căci doar așa veți putea ajunge acolo în împărăția Domnului. Câte erezii, câte minciuni, pot să spun așa, nu se aud într-o vreme ca aceasta. Se poate și așa, se poate și așa. Domnul este bun, Domnul este îndurător, Domnul iartă și oamenii merg din păcat în păcat și totuși rostesc numele Domnului. Și fratele Ionică citea acel verset că cine rostește numele Domnului să se depărteze de fără de lege. Și de dimineață se spunea și la noi în biserică, frații predicau și spuneau că Domnul este sfânt și noi tot așa trebuie să fim sfinți. Dar pentru aceasta trebuie să rămânem la cuvântul adevărat. Pentru aceasta trebuie să rămânem la învățătura sănătoasă. Pentru aceasta trebuie să rămânem în ascultare, în smerenie la picioarele Domnului Iisus Hristos. Inima noastră să fie tare, iar noi să fim neclintiți până la capăt, nădăjduind în ajutorul Domnului. Totodată vă îndemn, frați și surori, să ne rugăm Domnului pe lângă tărie, pe lângă că să stăm neclintiți lângă Domnul, în învățătura lui Dumnezeu, să nu ne clintească nimic din loc, să ne rugăm ca întotdeauna să sporim tot mai mult în lucrul lui Dumnezeu. Spune cuvântul lui Dumnezeu că oamenii lui Dumnezeu, cei ce iubesc pe Dumnezeu, copiii lui Dumnezeu, ei ce fac? Merg din putere în putere, ei sporesc în lucrul lui Dumnezeu, nu se lasă ușor înduplecați de oameni răi, nu se lasă ușor căzuți, ci sunt aceia care sporesc, îl laudă pe Dumnezeu, se roagă tot mai mult, sunt oameni ai rugăciunii, sunt oameni ai postului, sunt aceia care sunt gata să dea de o mână de ajutor, ei nu cad de oboseală, ci sporesc tot mai mult în lucrul lui Dumnezeu. Pentru că și atâta timp cât asculți de Domnul, Domnul te întărește și Domnul îți dă biruință ca să nu cazi de oboseală, ca să nu dai niciun pas înapoi. Gândește-te, atunci când ai încheiat un legământ în apă botezului și eu am fost acela care a mărturisit și am spus,
și să cântați și cântarea aceea, căci voi merge înainte cu Domnul. Nu voi da niciun pas înapoi. Așa spunea și cântarea aceea. Și niciun pas înapoi noi nu vom da. Și facă bunul Dumnezeu cu acolo adevărat. Să nu dăm niciun pas înapoi, ci să ne aruncăm înainte spre Dumnezeu. Să ne aruncăm înainte spre răsplătirea pe care ne va da Dumnezeu. Dacă vom asculta de glasul lui Dumnezeu, de glasul Scripturii, de îndemnul Duhului Sfânt. Haideți, frați și surori, să ne ridicăm în picioare. Și haideți să ne rugăm ca Domnul să fie acela care să ne dea tărie fiecare dintre noi. Să ne ajute să rămânem neclintiți și totodată să sporim tot mai mult în lucrul lui Dumnezeu. Aceasta ne îndemna cuvântul Domnului în această după-amiază și aceasta vă îndemnăm și noi pe voi. Împreună să stăm lângă Domnul, împreună să cerem ajutorul lui Dumnezeu. Acești frați, fratele Cornel și fratele Alin, vor fi investiți în ziua aceasta, în slujba de prezbiter și de diacon. Dar dorim ca Domnul să ne dea putere, Domnul să ne dea tărie și Domnul să-i ajute să rămână credincioși până la capătul lui Dumnezeu, trăind și spunând adevărul. Doamne, binecuvintează-i și totodată să ne rugăm ca Domnul să ne binecuvinteze și pe noi. Căci nu numai ei trebuie să fie tari, nu numai ei trebuie să rămână neclintiți, nu numai ei trebuie să sporească în lucrul lui Dumnezeu, ci noi împreună trebuie să facem același lucru. Doamne, ajută-ne pe toți. Amin. Amin, Iisus.